Un milfoan nu trebuie să fie întotdeauna foietaj. Începem cu baza desertului. Ouă spumate cu zahăr. Adăugăm puțină sare de mare Fuchs, care intensifică dulceața naturală a ingredientelor și echilibrează gustul desertului. Ingredientul care schimbă tot profilul aromatic este boaba de tonka Fuchs. Tonka are o aromă complexă între vanilie, migdale și caramel, perfectă pentru deserturi. Condimentăm apoi cu scorțișoară Ceylon Fuchs Professional, varietate premium cu aromă caldă și elegantă, ideală pentru preparate cu mere. Adăugăm untul și smântâna lichidă pentru cremozitate. Încorporăm făina cernută. Rezultatul este un aluat lichid fin și aromat. Tăiem merele foarte subțiri cu mandolina. În forma de copt începem să construim desertul. Un strat de mere, puțin aluat, din nou mere, din nou aluat, strat peste strat. Sigilăm forma și introducem la cuptor. 35-40 de minute la 160 de grade. După coacere și răcire porționăm desertul, straturi fine de mere, aromă de tonka și scorțișoară.